După cum și soția lui a oprit mașina pentru a face cumpărături din Piața Nord, nu au fost atenți și au lăsat în mașină mai multe bagaje, care au atras atenția unui hoț. O persoană necunoscută a spart unul din geamurile autoturismului și a sustras o geantă în care se aflau bani și documente. Deocamdată hoțul nu a fost prins, ci de la poliție spun că astfel de evenimente nu ar mai avea loc dacă băcămoanii ar avea mai multă grijă de bunurile lor. Ne adresăm încă o dată proprietarilor de autovehicule și le recomandăm prudență pentru a nu deveni victima unei astfel de infracțiuni. În primul rând, le recomandăm să nu lase în interiorul autoturismului bani, genți, aparatură electronică sau orice alte bunuri care ar putea atrage atenția infractorilor. În plus, oamenii legii mai recomandă ca autoturismele să fie parcate numai în locuri bine iluminate sau în locuri unde pot fi observate în permanență de către proprietari.